Există veriga, o chitară, un drum și muzica care vine să schimbe. Acesta a fost sloganul cu care s-a lansat trupa Veriga, care de altfel este unul dintre cele mai noi proiecte muzicale de pe piața noastră. Showbizul moldovenesc se extinde pe zi ce trece. Apar tot mai mulți interpreți care încearcă să aducă ceva nou publicului. Unora le reușește, altora nu prea. Acum o lună, pe piața muzicală s-a mai lansat o trupă pe nume Veriga. Să facem cunoștință cu ei. Xenia, domnișoară de la Tobe, ne cunoaștem din clasa 1 și am cunoscut întâmplător după mult timp și am propus cânte la Tobe. Și cântasem împreună, ulterior am făcut un proiect, al doilea, și în al doilea deja am rămas numai eu cu ea. Cu Eugen și cu Dinu și cu Lucian, pianistul nostru, Dinu vocal și Eugen vocalist. Ne-am cunoscut într-un loc magic numit Asaki, unde strâng foarte mulți oameni foarte faini care mai cântă la chitară, care mai vorbesc pe teme interesante, care ai cu ce discuta și nu poți sta singur niciodată la Asaki. Și tot pur întâmplător am chemat la studio să facem un cover și am chemat și a doua oară, și a treia oară, și a patra oară. Cu chitaristul nostru, Senia, tot din întâmplare ne-am cunoscut la primul nostru concert cu proiectul anterior. Mi-a plăcut ce face, el mi-a plăcut ca om și tot l-am chemat să cântăm așa pur și simplu, într-un studio închiriat, era destul de problematic, dar până la urmă ne-am împrietenit și a devenit ceva un tot întreg, destul de productiv și fain și cu oameni care se iubesc și stimează unul pe altul și a devenit prieteni. Una e să fii singur cu o muzică făcută electronică, calculator, altă să fie mulți și fiecare să aibă partea lui care e făcută din suflet, care așa, fiecare și are linia lui melodic, care totuși e făcută de aici și de aici și nu se compară cu ceea ce e făcut în programe sau mai știu eu. Tot și în grup e mai interesant. 5 băieți și o singură fată. Asta e componența trupei Veriga. Unde mai pui că domnișoara cântă sau, mai bine zis, bate la un instrument destul de bărbătesc, Tobe. Când ești într-un colectiv cu fete, e altfel de discuții, în primul rând. De la băieți totuși afli multe lucruri interesante. Îmi dau voie, da, să-mi spun cuvântul. Trupa s-a lansat pe piață doar din cauza feedback-ului pozitiv pe care l-au putut primi de la fanii adunați în foarte scurt timp pe internet. Nu pot spune că delimităm un anumit stil. Noi suntem, după cum ați văzut, suntem toți adunați cu diferite inclinații, stiluri. Și mai mult înspre un folk, folk rock sau alternativă și blues. Adică mesajul muzicii noastre ar trebui să unească ceva. Să unească oamenii cu muzica, să unească oamenii cu momentele care le trăiesc acum și să nu trăiască cu viitorul sau cu trecutul. Și nuanța asta de Veriga înseamnă a lega omul și muzica, a lega prezentul cu sufletul, a lega senzațiile de bine iarăși cu muzica și de a schimba un pic viziunea față de prezent și de plăcere care o poți primi prin muzică. Chiar dacă au puțin timp de când există, această trupă deja a reușit să lanseze și un videoclip la piesa Liber. Are ca tematică o evadare din, așa să numim, stereotipuri și cotidian și tot ce se numește colivia asta de zi de zi, când lumea nu se mai gândește la ceva profund, la ceva, de fapt, spiritual, dar mai mult se gândește la materialism. În Liber, cum a spus Eugen, era nuanța de carpe diem. În piesa noastră Plec era un protest față de iarăși rutina asta urbană și surul ăsta cotidian care uneori înădușe. Aveți și piese un pic mai vesele care ar fi bune de ascultat și într-un player când mergi pe stradă, pur și simplu căști în urechi. Avem, de greabă vom scoate o piesă despre ea, adică o ea și câte de, nu știu, fain și frumos să ai o femeie alături pe care să o iubești și care să te iubească și care să creezi anumite stări și care să aducă un echilibru sentimental și, nu știu, moral.